Bun venit la etalarea semnelor de pământ. Să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Taur. Ce avem pentru ascendent, lună, soare în Taur? Ceva la care vă doriți foarte mult și parcă nu aveți o reușită din ceea ce erau să se întoarcă aceste cărți din pachet. Să vedem acum ce avem pentru voi. Avem judecata, asul de monede. Vă spune că este timpul să reînnoiți ceva, poate chiar să faceți ceva nou. Regele de săbii. Am senzația că vor crește afacerile voastre sau ceea ce voi faceți brusc. Pentru că va crește prin niște contacte care vin, contacte noi. 8 de monede, magicianul și regina de bâte. Wow! În primul rând vă spune să vă asigurați că munciți din greu dacă vreți într-adevăr să luați aceste examene pe care le aveți cu magicianul și regele de săbii. 6 de monede este o primă, este ceva la care nu vă așteptați că va veni, este un venit, poate venit din alte surse, genul acesta. 3 de cupe, soarele, străluciți. Wow! Unii dintre voi să știți că parcă aveți niște contacte cu companii străine. Ia uitați-vă. E foarte frumoasă etalarea. Deci nu este un moment propice să vă schimbați locul de muncă, ci pur și simplu să fiți în același loc de muncă, posibil să faceți contracte sau să aveți contacte cu companii străine și veniturile voastre se înmulțesc. Deci, în sfârșit, veți vedea rezultate. Aveți 3 de cupe, cartea abundenței și soarele. Sunteți recunoscuți. Și pentru unii dintre voi poate fi cineva care dă sfaturi, cineva care are posibilitatea să facă și alți oameni bogați. Să vedem ce avem aici pentru voi. Judecata. Ce vrea să ne spună judecata? O, îndrăgostiți, voi sunteți dornici să petreceți timp cu partenerul vostru. Munca, afacerile, tot ce faceți, parcă nu mai aveți timpul respectiv, să zicem. Și parcă doriți să vă aduceți aminte de felul în care mergeați poate la o plimbare, fie în parc, fie la mare, fie oriunde. Dar asta este felul în care vă spune că voi sunteți dornici să petreceți timp cu partenerii voștri. Să vedem ce avem cu asul de monede. 7 de monede. Poate că e momentul în care veți spune, nu-i nimic, sunt mulțumit, poate nu scot prea mult de la acest loc de muncă, dar am un loc de muncă. Asul de cupe. Vreau să spun asul de săbii în loc de regele de săbii. Și a venit asul de cupe. Deci, cu siguranță, este ceva la care
voi aveți talent. E ceva la care vă place să faceți. Sunteți foarte organizați. Încercați să faceți totul ca la carte. Asta este. Dar, vedeți voi, asul acela de cupe și regele de spade este de fapt și o distracție de la ceea ce faceți voi. Deci, e un fel de a avea foarte, foarte mult de învățat sau poate avea un proiect foarte important și în loc să faceți acel proiect, la un moment dat, poate vă luați o pauză mică și eventual vă uitați la un film romantic. Nu e cine știe ce, dar dacă vrei într-adevăr să termini acel proiect sau dacă vrei într-adevăr să reușești la examen, asta înseamnă că trebuie să fii acolo prezent. Pentru că magicianul își face magia în momentul în care și tu depui un efort. 6 de monede, 3 de spade. Ați așteptat niște bani care trebuiau să vină. Un proiect la care trebuia să fie poate până acum în prezent. Magicianul. Și totuși 6 de monede vor veni. Deci n-au venit banii respectivi atunci când voi ați așteptat, dar vor veni în momentul în care voi nu vă așteptați. Regina de bâte, 4 de monede. Este poate, nu aș spune declinul financiar, ci momentul în care vă dați seama că ar trebui să strângeți bani. Treiul acesta de spade, judecata. E ceva care se repetă pentru a lua lecția respectivă și pentru a încheia, poate, o lecție propriu-zis. Treiul acesta de cupe și soarele, regina de săbii, regele de monede. Devii acea regină de săbii, puternică, cu o intuiție clară, practică și propriul șef în momentul în care îți dai seama că trebuie să muncești din greu. Iar pentru unii dintre voi, posibil chiar să fie niște informații pe care le dați ca profesori, pentru că e același lucru ca profesie aici. Care este energia voastră? Ce avem pentru tauri? Noi începuturi. Aici începeți o nouă viață. Aici vă găsiți de fapt motivația. Este bine să revizuiești din nou trecutul și să înțelegi că totul merge înainte. Și orice s-ar întâmpla aici, pentru că aveți și 3 de spade cu judecata, orice s-ar întâmpla, să știți că totul merge înainte. Sunt noi începuturi. Ceva se întâmplă care vă pune în dilemă, dar de fapt reveniți. Este ca și cum ai cade pur și simplu cu un picior într-o groapă, dar de fapt cu celălalt picior te ridici. Iar aici este carul. Deci, toată lumea își dă seama și recunosc toți că ai puterea să schimbi viața oamenilor și că ai un succes extraordinar. Iar pentru unii dintre voi, posibil să vă cumpărați o mașină. Mai bine, la revedere, mergem mai departe.
Ascendent, lună, soare în Fecioară. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Fecioare. Fecioarele sunt stresate. Ups! Picat ceva. Împăratul. Fie voi sunteți împăratul, fie așteptați niște noutăți de la oameni importanți. Aici puterea. 7 de spade. Cineva care a ascuns, poate, niște noutăți. Vom vedea acum despre ce este vorba. Soarele! Wow! Deci se face lumină în ceva. Doi de cupe și regina de monede, prezentă ca întotdeauna. Ce avem aici? Avem 3 de monede. Să vedem de ce avem aici 7 acesta de spade. Este un fel de răceală sau ceva intervine între voi, cei care sunteți în cuplu. Poate este ceva vechi sau poate e un fel de, n-aș spune o dispută, dar ceva de genul la care nu vă înțelegeți. Să vedem ce avem aici. Dar în același timp împăratul, să știți că are de-a face și cu ego-ul. Sau poate niște resentimente vechi care reapar acum în relația voastră și vă face să vă îndepărtați, dar rezistați, rezistați. Ce avem aici? Ia să vedem. Împăratul. Regele de bâte. Persoana cealaltă întotdeauna va fi în apropierea voastră. Deci oricât de supărată vei fi, totul va fi rezolvat. Puterea, asul de bâte. Aici obțineți ceva important de rang regal sau ceva foarte important care veți face și se simte o tensiune, parcă e lipsa timpului sau ceea ce faceți. 7 de săbii. În primul rând îți spune să fii precaut. Marea preoteasă. E un secret aici, deci fii foarte precaut. Asta ar spune. E un fel de a spune să nu faci un pas greșit, necugetat, care ar putea duce la o pierdere. Ce vrea să ne spună? Marea preoteasă și 7 de spade. Wow, 2. Vedeți? Duce la o pierdere, un pas necugetat, diavolul și 10 de săbii. Aveți răbdare. Va veni o veste bună. Aveți răbdare. E un fel de stres sau faci ceva necugetat pentru că nu mai vine vestea respectivă sau e ceva care tu vrei neapărat să faci. Aveți răbdare. Iar Marea Preoteasă îți spune pur și simplu să nu vorbești. Iar dacă eventual ți se cer niște informații, nu răspunde sau evită să răspunzi. Iar 10 de spade cu diavolul, cu siguranță vă veți enerva foarte ușor în această perioadă. Soarele. 3 de bâte, planuri de viitor. Poate că într-adevăr aveți de-a face cu ceva la care veți străluci pe viitor. Sau pentru unii dintre voi pot fi studii superioare sau poate chiar o slujbă guvernamentală. Doi de cupe. 3 de monede. Se repetă 3-ul acesta de monede. Este ca și cum interferă ceva între voi.
Deci fiți foarte atenți să nu intrați într-o dispută pentru că e o al treia persoană sau ceva de genul acesta. E foarte interesant atunci când am de 2 ori 3-ul ăsta de monede și mai ales cu 2 de cupe, este ca și cum cineva încearcă să intre în relația voastră sau ceva se întâmplă acolo și unul dintre voi nu poate să spună nu sau din politețe. Nu este ceva la care să te gândești la ceva rău. Și mi-a plăcut o glumă foarte frumoasă când doi stăteau de vorbă, prieten cu prietenă și ea spune că soțul și-a uitat telefonul acasă și prietenul ei spune, zice, și ai căutat, ai găsit ceva? Zice, nu, ci pur și simplu i-am luat telefonul că trebuia să-mi fac un transfer de bani în contul meu. Vremurile alea s-au dus. Așa că eu aș spune aici că e vorba de ceva la care îți dorești foarte mult. Oricum banii tot la tine ajung. Regina de monede, pentru că ești aici. Justiția și întotdeauna vei fi echilibrat. Iar aici avem pajul de monede. E un proiect frumos care va aduce bani. Posibil să fie nevoie de echipă, deci posibil chiar să ai nevoie de partenerul tău, partenera ta să te ajute la ceva. Dar încă o ceva, nu vă pripiți să faceți ceva care este necunoscut vouă pentru că veți pierde. Ce avem aici pentru voi și care este energia? Ce avem aici pentru voi? Pentru Fecioare. Opt de Rafael. Este ceva mult mai bun care te așteaptă. Și cu siguranță este foarte bun pentru tine. Eu aș spune să ieșiți din ceva din trecut, pentru că ceea ce vă spune aici este ceva din trecut. Lăsați gândurile negative, pentru că acum vine ceva nou și soarele ăsta asta vă arată ce există pentru voi. E un fel de a-ți spune, lasă trecutul deoparte. Soluții, succesul, fii obiectiv. Aici înseamnă control, autocontrol și răbdare. Ce am spus un pic mai înainte că vă trebuie răbdare? Deci, aveți răbdare pentru că veți ajunge acolo unde doriți. Doar puțină răbdare. Și nu vă certați cu nimeni. Lăsați lucrurile să meargă de la sine pentru că veți câștiga. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Capricorn? Ups, a căzut. 3 de cupe. 4 de spade. Aici sunt dureri arteriale sau dureri de cap, poate. Da, puterea. Vă trebuie mai multă odihnă sau pur și simplu nu vă simțiți bine. 3 de bute, 2 de spade și regele de cupe. Regele de bâte, 10 de monede, regina de săbii. Wow! Simt că aveți de-a face cu ceva foarte bun în cariera voastră. Veți avea succes într-o competiție.
pentru că aveți aici regina de săbii, 10 de monede și regele de bâte. Și cred că sunt noi contacte care vă avantajează acești bănuți care vin. 3 de cupe. Abundența, luna. Fiți atenți să nu cheltuiți. Luna are de-a face cu o dorință sau cu niște călătorii. Și e un fel de a spune irosești niște bani în acest moment sau poate chiar mâine, poimine, fie că vrei să faci o călătorie, fie că vrei să mergi la cumpărături în altă parte, tot călătorie se cheamă și în același timp este și supermarketul. Dar vei cumpăra și lucruri care n-ar trebui să le iei. Ce avem aici cu 4 de spade? Sănătatea fizică și mentală, cu asul de cupe. Deci, încă o dată, ni se spune de o tensiune arterială. Cupa este o ridicare a ceva. Este apă, este sânge. Deci, fiți atenți la stresul pe care îl aveți. Poate fi chiar o migrenă. Dar în același timp vă spune că totul va trece în momentul în care realizezi că de fapt în mintea ta trebuie să-ți schimbi gândurile fiind pozitiv. Nu este ușor, mai ales atunci când ai o migrenă. Dar e bine să faci ceva care să-ți placă, ca să-ți distragă atenția de la migrenă. Puterea. Regele de cupe de 2 ori. Deci, eu aș spune că aveți o relație foarte frumoasă sau este înflorirea iubirii în relația voastră, cei care aveți un partener, cei care nu aveți un partener, va veni cineva în viața voastră, iar cei care nu vă doriți un partener, există ceva în viața voastră care vă dă o iubire pură. 3 de bâte și asul de bâte. O călătorie cu succes. Poate pentru unii dintre voi ceva la care vă gândiți pentru carieră sau poate este legat de familie. O reuniune de familie, ceva la care vrei ca să mergi. Dar pentru unii care poate vă gândiți la a schimba locul de muncă, asul acesta și cu 3 de bâte vă spune să nu o faceți pentru că aveți 2 de spade. Nu vă pripiți. 2 de spade, o indecizie, 5 de monede, încă o dată o spune. Mare atenție la cum cheltuiți banii. Regele de cupe. 8 de monede. Studenții. Posibil, cei care aveți acum examene, veți avea succes în competiția la care participați în aceste zile, dar vi se spune că în același moment ar trebui să vă concentrați și să vă recreați, cum s-ar zice, pentru că fiind în linie cu 4 acesta de spade, în momentul în care aveți foarte mult stres, rămâneți în continuu în casă și nu vă face bine. Iar aici chiar vă îndrumă să faceți poate o mică plimbare. Oricât de frig ar fi afară, e bine să vă scoateți încălțămintea din picioare pentru a merge câțiva pași, pentru a lăsa acea energie negativă în pământ. Și, bineînțeles, pentru a vă îmbunătăți starea fizică și mentală. Regele de bâte, 6 de monede.
Aici este o primă, este ceva la care poate nu vă așteptați sau poate chiar vi se dă ceva de drept. Iar 4 de monede, sunteți un om strângător. Este bine să strângeți acei bănuți pentru că îi veți folosi la altceva. Sau investiți banii respectivi în ceva în care să aibă o valoare după o devalorizare. Ce avem aici pentru voi ca energie? Dar cu siguranță veți avea noi contacte aici pentru ceea ce vreți voi să faceți. Drăgostiții, alege din inimă. Alege ceva la care să-ți facă o mare plăcere și care știi că vei depune un efort plăcut de a realiza ceva. Și, în primul rând, este puterea iubirii. Poate unii călătoriți, să zicem, pentru un partener la care țineți foarte mult. Și, în ultima carte o avem lumea. A very happy ending. Ceva care se sfârșește, ceva care închide un ciclu și începem ceva nou. Foarte frumoasă etalarea, numai bine, succes!